Salut, prieteni! M-a întrebat cineva cum putem să schimbăm limba la meniul eDrive la BMW E60. Trebuie să umblăm de aici din joystick. Deci, în primul rând, trebuie să intrăm la informații, adică dăm un click pe mijloc. Aici trebuie să intrați la Display Setting, unde sunt eu aici. Dăm click pe mijloc. Acum o să dăm de joystick în sus. Deci dau în sus de joystick. Și aici avem ceasul, data, luminozitatea și limba. Deci, practic, dacă aveți în altă limbă și nu înțelegeți, e 1, 2, 3, 4. A patra căsuță. Dăm click pe ea. Aici eu l-am în engleză. Și dați click pe mijloc și alegeți ce limbă vreți să aveți meniul. În ce limbă vreți să aveți meniul eDrive. Eu acum o să las în engleză. Dau click pe mijloc. Și apoi dau pe meniu și mă întorc. Deci, așa puteți să schimbați limba la meniul eDrive la BMW E60. Mulțumesc de vizionare și ne vedem la următorul video. V-am lăsat.